Sunt Marlen, fata Oanei de la Săvori Urbane. Iar acum hai să facem o rețetă mai simplă un pic, sau neapărat simplă cât de bază. Prinde bine la casa omului, rețeta lui Bocuse. Șef Paul Bocuse. Șef Paul Bocuse. Iar pentru aceste clătite vom avea nevoie de 3 ouă, 50 de grame de unt topit, pe care puteți topi la microunde, nu trebuie să murdăriți o altă oală, un praf bun de sare, 500 ml de lapte rece, 250 grame de făină albă și uleiul care e pentru prăjit. Da, dar nu-l folosim pe tot, picătul. Un picuț. Haideți să începem. Prima dată cântărim făina. Punem bolul. Trebuie spus că aceste clătite sunt doar cu lapte, pentru că sunt și alte rețete care au lapte și apă minerală sau așa. Astea franțuzești, crêpes, le crêpes francez, sunt cu lapte și cu unt. Și Marlen are o tehnică foarte bună, pentru că așa se fac clătitele, se începe cu partea uscată. Punem făina, punem ouăle, amestecăm și pe urmă începem să diluăm cu lapte, nu invers. Deci nu punem lichide și făina deasupra, ca să ne plutească acolo cocoloașele. Acum punem ouăle întregi. Da. Fără coajă. Cu tot cu bol, dacă se poate. Da. Marlen știe să spargă corect ouăle de masă, de suprafațe plane, nu de marginea castronului. Cred că sunt ouă de găină. Păi sunt ouă de găină, da. Și acum, ca să fie corect până la capăt, ar trebui sparte separat fiecare într-un pahar, ca să faci test, să vezi, nu cumva să fie unul stricat. Cum ar fi ăsta al treilea, că poți să arunci tot. Cred că al doilea îi primesc. Da. Am pățit-o. La pandișpan de 10-12 ouă, așa, numărul 9, cu probleme. Sarea. Și Începem să amestecăm. începem. Cu ce putem face? Cu mixer de mână, cu tel de mână, Cu lingură teză de lemn. mică Tezăm. și diluăm treptat cu lapte. Hai, dai drumul. Punem untul. Și un pic de lapte, aș zice eu să pui de la început, dar puțin. Și un picuț de lapte. Trebuie să obținem o compoziție netă de fără cocoloașă și aia se diluează treptat. Nu dai. Tot pe viteză mică la început. Într-un final am trecut la tel, pentru că de la un punct încolo, când deja devine totul foarte lichid, începe să stropească destul de rău. Cu mixerul, da. Dar deja nu mai trebuie să facem griji pentru cocoloașe sau Chiar nu alte sunt, chestii. foarte fain este cu mixerul. Și măcar așa aveți și mai mult control să luați ce mai rămas pe pereți, dacă mai e cazul. Și ce te învăța mama? Că știi, dacă sunt cocoloașe, ce facem? Strecurăm aluatul. Da, dar în Mare cazul ăsta lucru. nu. Se întâmplă, îi făină cazul mai ăsta, da. proastă, ești într-o pasă proastă, tu ai pierdut momentul. Când ai diluat, s-au făcut cocoloașele, Iar acum rezolvăm cu sita. vom lăsa un picuț aluatul să stea vreo 10 minute. Da, să dignească, să umfle un Odihnească. pic făina. Am pus tigaia la încins, iar acum, după ce am și stat câteva minute, cam asta este consistența. Dacă e cazul și vi se pare că e prea gros aluatul, oricând puteți adăuga un pic de lapte. Depinde de făină, de mărimea ouălor. Iar acum să înceapă distracția. Puțin ulei. Stropi. Mai las-o jos să se încingă bine și uleiul din ea. Și zic să încercăm cu un polonic. Da, așa, Întreg. mai nu chiar plin. Nu cu un chiar deget plin, sub. da. Exact, e foarte bine cât ai pus. Hai să vedem. Nu-mi dau seama pe ce putere ai pusă plita până jos. Pe 1000. Da? Acasă eu le fac pe flacără și le fac la foc aproape maximum, dar aici nu, vedem. Dă-i un 800 totuși. Cum e prima clătită de obicei? De sacrificiu, nu? Da, Că așa e. Mai ales dar că nu știm uneori, plita cum funcționează. De obicei, da, mai trebuie. dar se mănâncă și asta, nu aruncă nimeni. Așa, momentan arată bine, e Văd. întreagă, perspectabilă. Pare că se coace uniform, se prăjește uniform. Primele două de probă le-am făcut. De obicei se întâmplă să iasă mai ciudate, oricum se pot mânca. Da, sunt foarte faine. Și oricum abia după cele două începe și tigaia să se ungă mai bine. Perfect. Pune jos. Aici totul e la clătită să nu stăm mult cu tigaia în aer. Ea trebuie să stea acolo. Putere cât ai acum? 1400? 1300. 1300, deci da mai mult de 1000 și eu zic.
Și ce poți să zici despre primele? Că au petele maronii care sunt gustoase acolo. Da. Acolo e concentrată aroma, reacția Maillard de caramelizare. Nu mâncăm clătite necoapte, albe. Așa, pe aici, pe acolo trebuie să aibă un pic de puncte maro roșcate. Deja arată promițător. Așa. Dai. Perfect. No, altă treabă. E chestia de secundă, vezi? Am terminat de făcut clătitele. Avem aici câteva unități foarte faine. Câte ori ieșit? 12, 13, cred că am numărat. Da, pe acolo. Foarte faine. Acum haideți să începem să și facem. Cu ce vrei? Am aici gem de caise sau de caise, dacă să se arată. De caise, da. Și gem de Cireșe cu vișine, Cireșe asta cu așa vișine. e mărunțită, sunt făcute gata măcinate. Tocmai de aia avem rețeta pe Savori Urbane, gem de vișine și cireșe date prin mașina de tocat, ca să fie ușor de folosit, că dulceața bob cu bob e mai complicat de pus pe pâine cu Deci așa are și ea farme cu ei, dar... Are, normal, mi-e da. plac dulcețurile cu fructe confiate în ele, dar la clătite și așa, la pâine cu unt cu gem, mai faine să fie mărunțită sau să umple o prăjitură. Pe cu asta poți umple, cu aia boabe de cireșe întregi ce faci? Începem prima dată cu cel de caise. Da, asta e sistemul nostru de umple clătitele cu dunga pe mijloc și acum le pliezi în două. Corect. Mai apeși un picuț așa în mijloc. Da, și rulate. Și de fapt ai gem în toată clătita, că e Și la nu mijloc. cade peste tot. Corect. Ne fă una acum și cu cireșe și vișina. De preferata lui bunica ta, Ami. Uite ce faină e. E cu cireșe negră. Și nu avem cu noi acum gemul de zmeură, care e preferatul meu. Dar mergem acasă și mâncăm și cu gem de zmeură. A treia, cu ce să fie, cu ce să fie? Caite. Acum că le-am umplut și rulat, le dăm și cu niște zahăr pudră și cu vanilie. Iar acum sunt gata de servire. Haideți să și vedem una. De care ai luat? Cu cireșe sau cu caise? Nu mai știu. Pe o să vezi acum, rupe-o. E caise. E, cu ce cireșe. faine. De cât îți de subțiri și de fragede și de frumoase. Bravo, Mari, sunt foarte mândră de tine. Să vedem cum sunt. Că probabil sunt bune, că doar eu cu câtele astea am crescut. Faină. Vezi ce bune sarea în aluaturi. Chiar și în deserturi, că se simte că e... Da, mereu trebuie câte un pic de sare. Fără sunt fade. Fain. Spor. Și să ne spuneți, să ne arătați cât de fain v-au ieșit și vouă. Ca și altor milioane de cititori care le-au testat. Vă Și inclusiv pupăm. eu. Da? Vă așteptăm la următoarea rețetă Savori Urbane cu Marlene.